Povestea spune că într-un autoturism mergeau liniștiți pe șosea. În autoturism era un urs și un iepuraș. Și la un moment dat, în drumul lor, apare o vulpe care face autostopul. Și o întreabă ursul unde merge. Mergea undeva în drumul lor, așa că au luat-o în mașină. Și când au ajuns la unde vrea vulpea să coboare, vulpea a întrebat, zice: domne, trebuie să vă plătesc pentru că m-ați dus până aici. Cum vreți să vă plătesc? Să vă dau bani sau în natură? La care ursul zice: da, adică cum în natură? Și vulpea începe, zice: păi îmi dau chiloței jos și... da, ursul zice: a, nu, prefer în bani, prefer în bani. I-a plătit vulpea cât a cerut și vulpea s-a dus în drumul ei au plecat cu mașina și ursul îi spune iepurașului care stătea în spate, și bă, iepurașule, bă, deștept am fost că i-am spus să ne dea banii în loc să plătească în natură, pentru că de mine erau mici și de tine erau mari.